Vremea s-a schimbat brusc în România și județul Mehedin se află sub incidența avertizării meteorologice cod portocaliu de ploi abundente. Acesta este valabil de astăzi, 23 august, până mâine, 24 august, ora 10. În intervalul menționat sunt prognozate averse torențiale și perioade în care cantitățile de apă vor depăși în intervale scurte de timp sau prin acumulare 40-50 de litri pe metru pătrat și pe arii restrânse 60-80 de litri pe metru pătrat. Pentru prevenirea unor situații de urgență, reamintim populației să ia măsuri de curățare a șanțurilor și rigolelor de scurgere în scopul facilitării evacuării normale a apelor pluviale. Se vor evita drumurile inundate, mers șofat. Un curent de apă adânc de doar 15 cm poate duce la dezechilibru, iar unul adânc de peste 30 de centimetri poate lua chiar un autoturism. Pe durata manifestării vântului puternic, recomandăm cetățenilor să întrerupă orice activitate desfășurată în aer liber și să se adăpostească în imobile sau spații închise care să le asigure protecția. Parcarea autoturismelor se va face în zone ferite, la distanță de copaci, stâlpi de electricitate sau alte obiecte care i-ar putea răni prin cădere. Aparatele și alte echipamente electrice vor fi deconectate de la priză, deoarece acestea pot fi defectate ca urmare a descărcărilor electrice atmosferice.